Pașaportul românesc se numără printre cele mai puternice 20 din lume. Cu ajutorul documentului, românii pot pleca în peste 170 de destinații fără să aibă nevoie de viză. Colega mea, Loredana Salomia, a analizat atent clasamentul. Loredana, bună dimineața! Cum stăm față de pașapoartele vecinilor? Bun găsit! Dacă ne comparăm cu vecinii, observăm că stăm destul de bine. Pașaportul românesc este pe locul 2 în regiune cu 174 de puncte. Imediat în clasament urmează Bulgaria. În schimb, pașapoartele din Serbia și Moldova adună cele mai puține puncte, adică pot fi folosite fără viză în mai puține destinații. La nivel mondial ocupăm locul 16. Mult mai puternice sunt pașapoartele din Japonia, Germania, Italia și Franța, asta doar pentru a da câteva exemple. Mai jos decât noi în clasament îi găsim pe cei din Israel, Africa de Sud și China. Cum s-a calculat acest punctaj? Ei bine, totul ține de numărul de destinații în care poți ajunge cu pașaportul respectiv fără viză sau cu una obținută cu puține formalități direct la destinație. Deocamdată acestea au fost informațiile.